aceea se face împlinire. Alții se ziceau că este Ilie, și alții că este proroc, sau dintre proroci. Iar Irod, auzind, zicea, este Ioan, căruia eu am pus să-i taie capul, el a înviat din morți. Căci Irod, primițând, l-a prins pe Ioan și l-a legat în temniță, din pricina Irodiadei, femeia lui Filip, fratele său, pe care o luase de soție. Căci Ioan îi zicea lui Irod, nu-ți este îngăduit să ții pe femeia fratelui tău, iar Irodiada apărura și voia să-l omoare, dar nu putea, căci Irod se temea de Ioan, știindu-l bărbat drept și sfânt, și îl ocrotea. Și auzindu-l multe făcea și cu bucurie l-asculta. Deci, fiind o zi cu bun prilej, când Irod de ziua sa de naștere, a făcut ospăți trecătorilor lui și căpetenilor, oștirii și fruntașilor din Galileea, iar fiica Irodiadei, întreg și jucând, a plăcut lui Irod și celor ce ședeau cu el la masă. Iar regele a zis fetei cele de la mine, orice vei voi și-ți voi da, și s-a jurat ei, orice vei cere de la mine îți voi da până la jumătate din regatul meu. Și ea ieșind a zis mamei sale, ce să cer? Iar Irodiada i-a zis capul lui Ioan Botezătorul. Și intrând îndată cu grabă la rege, i-a cerut zicând, vreau să-mi dai îndată pe tipsie capul lui Ioan Botezătorul. Și regele s-a mâhnit atent, dar pentru jurământ și pentru cei ce ședeau cu el la masă, n-a voit să o întristeze. Și îndată, primițând regele un paznic, a poruncit a-i aduce capul și acela mergând i-a tăiat capul în temniță și l-a adus pe tipsie și l-a dat fetei, iar fata l-a dat mamei sale. Și auzind ucenicii lui, au venit, au luat trupul lui Ioan și l-au pus în mormânt. Și s-au adunat apostolii la Iisus și i-au spus toate câte au făcut și câte au învățat. Amen.
mai mare ori acesta, iubită Iisus armate, se pomenească Dumnezeu într-o împărăție sa. Frații noștri rămânac, preoți, diacon, monași, monachii, pe toți cei din clerul bisericești și monahat, să-i pomenească Domnul Dumnezeu pentru împărăția sa. Pe fericiți într-o adormire patriarhei Biserici Ortodoxe Române, Mirone, Nicodim, Iustian, Iustin și Teotist, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Fericiții și pururea pomeniții, titore acestui sfânt lăcaș, pe alți titori, miluitori, donatori și binefăcători, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Fericiți într-o adormire, eroi, ustași și luptători români din toate timpurile și din toate locurile, căzuți pe toate câmpurile de luptă, de lagăre și închisori, pentru apărarea patriei și a credinței strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român, să-i pomenească Domnul Dumnezeu pentru împărăția sa. Pentru cei ce au dus aceste daruri și pe cei pentru care s-au adus, vii sau adormit să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pentru și adormit în neamurile noastre, strămoși, moși, părinți, frați, surori, fii și fiice, toți soții, copii, pe fiecare după numele lor să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe voi, pe toți remăritorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna cu și pururea și în vecii vecilor. Preoțile voastre se pomenească. Amin.
binecuvintează moștenirea ta. Prin atacă exercitară pe zeci, simțește pe cei ce vezi frumusețea casei tale. Tu pe aceste spătești pe rămâne Dumnezească ta putere și nu ne părăsi că noi încerci să venim întru tine. Pace unitar dăruiește, biserică care preoților, conducăților și întregului tău popor, că toată darea cea bună și dată sus și susțete, cuvânt să activă și slavă și bune și creștință. Tatăl și Fiul și Sfântul acum și purea și în veci vecilor. După săvârșirea Sfinte și Dumnezeiești liturghii, aflându-ne în biserica dumneavoastră, din parohia Covasa, suntem la momentul în care vom face o predare de slujire, eu așa, adică cel care a slujit mai înainte, până astăzi, Părintele dumneavoastră, Constantin, prin voia lui Dumnezeu, prin rânduia vieții omenești, pleacă să slujească la altarul Sfintei, unei alte Sfinte Biserici, însă biserica dumneavoastră nu rămâne fără păstor, cum spunea Zauzeana Stran, păstor, nu rămâne fără păstor, ci slujirea merge mai departe, prin venirea Părintelui Iulian. De aceea, așa este rânduiala, ca la anunțarea venirea unui nou preot să fie citită decizia sa de numire în parohie. Cu permisiunea dumneavoastră, voi da citire acestei decizii la final, după ce va răspunde un scurt cuvânt Părintele Constantin, în care va aduce mulțumire pentru perioada frumoasă petrecută aici, 22 de ani și jumătate, și în același timp Părintele Iulian va răspunde și el un cuvânt în care se va prezenta pe sine, familia sa și acolo câteva gânduri pentru viitor. De multe ori este mai ușor să vorbești despre viitor decât să evoci trecutul. Pentru că trecutul este cu ceea ce am trăit cu toții, cu emoții, cu diverse împrejurări, situații, probleme, conjuncturi, însă îl voi chema pe Părintele Constantin ca să evoce trecutul, dar acum stăm și ne gândim. Oare câte minute poți să evoci 22 de ani? Cum poți să pui 22 de ani în 5 minute? Oare se poate acest lucru? Cred că se va putea, pentru că Părintele este învățat să vorbească. Și ceea ce vreau să spun că Părintele nu vorbește pentru ultima dată aici la dumneavoastră. El va mai veni. Mai este hramul bisericii, mai este câte situații în care mai veni și Părintele, dar așa cum va putea el, își va permite programul, pentru că dumneavoastră trebuie să țineți cont de un lucru. Părintele Constantin nu în tineri, ci la el, în fiecare an, se mai adaugă câte un an. Și înaintarea în vârstă mai vine și cu anumite neputințe, cu mai puțină energie, poate, mai ai speranța tinereții și așa mai departe. Dar nu vreau să descurajez de tot pe Părintele Constantin despre gândurile bătrâneții acum, și haideți să-i dăm cuvântul să ne spună în câteva cuvinte
Și cunoașteți pentru câteva aceste lucruri, nu este chiar o noutate, însă șederea Părintelui aici a fost tocmai pentru acest fapt, ca Biserica Parohiei dumneavoastră să nu rămână închisă în această perioadă de când Părintele a fost transferat la o altă parohie, la o biserică de cimitir, Sfântul Gheorghe, cimitir Eternitatea. Părinte Constantin, aveți o vorbă. Sărmânare de rog, chiar cincină de rog, prea cincină de ușor, de mare. Iubiți frați, pe un cer să mă tot dau acest sfat de cruce, nu de rușine, pentru că e greu să spui în câteva cuvinte ceea ce simți. Suntem emoții și de aceea îngăduiți-mi dacă cumva să mă cer cuvântul de Dumnezeu să mă iertați. Înainte de toate vreau să mulțumesc Bunul Dumnezeu, pentru că Bunul Dumnezeu are rânduială cu noi toți. Nu știu eu de ce Dumnezeu a ales să ajungă Trinitatea să numai tu aici. La fel am pus întrebarea când am venit aici, în 22 de ani. Cum te va ales Dumnezeu? Deci atâția candidați că pot să ales. Dar vedeți, Dumnezeu a avut întrebări aici cu mine. Dar nu încolo noi. Plec din Martinule. Dar în același timp, cu mulțumirea că în cei 22 de ani n-am supărat pe nimeni, că n-am avut reclamații. Și asta e o lucru mare. Sunt aici, pe față, domnul Das am slujit tot acolo. Dacă a fost între noi, și poate să mă găsească în public, doar o privire mai accentuată, ales, n-a fost niciun cuvânt. Sau vreo zi să nu vorbim, să ne ajutăm, să ne sprijinim pe alții. Așa a Dumnezeu ca să fie bine și pace. A fost o perioadă mai tulbure când am venit, m-am așezat aici în parohie, lucruri timp s-au așezat atât de bine, de frumos, încât, într-adevăr, vreau să mulțumesc și familiei mele, pentru că m-a sprijinit în acești 22 de ani acum, aici în Provazna și cu alții până la 27 de ani de preoție. Și sper că de acum încolo am să-i ajut eu pe dânsii. Ca nimic ce sunt acum. Și poate că asta, de asta Dumnezeu a vrut să ajungă acolo aici. Vreau să mulțumesc domnului Lanță, cu care am slujit și colaborat foarte bine. Domnilor echipă, celor ce sunt de față, domnul Nicușor, domnul Mihai Voiu și cei care nu mai sunt. Domnilor consilieri, cei cu care am colaborat de-a lungul timpului. Domnilor și doamnelor din Comitetul Parohial, care am făcut o echipă foarte bună și am făcut o echipă foarte bună. La multe evenimente am fost împreună, și la bine și la rău. Vreau să mulțumesc domnul primar, cu care am un legături de prietenie, nu de când este primar, ci de foarte importante, a fost un activator și când am venit în parohie. Deci de vreo 22 de ani. Și mulțumesc pentru că m-am înțeles, m-am sprijinit și sper să o fac de acum încolo cu Părinte Iulian. Vreau să e greu să vorbesc despre trecut, dar am să spun un lucru. Am pus un vot pe lut ce am trecut pe acest pământ. Și dacă cumva anumite lucrări pe care le-am făcut nu au fost conform anumitor standarde, sau știu, poate, un nivel mai modern, mai amplu, să înțeleagă că au fost făcute așa cum s-a făcut la conducere. Și pentru care vreau să mulțumesc cu apă. Pentru că au fost cu noi, familia mea, și la mine și la voi. Și tot vorbeam de câte comisiuni, nu pot să fac comisiuni multe, dar mă voi stăpâni să ajung
acolo unde voi fi solicitat în limita timpului ce-mi permite, ce mi se permite. Voi fi recunoscător pentru toți cei care au fost alături de noi. Iar la bucurie pe care am avut cu mine vechi, botezul, nepotul și altele. Și sper că acest lucru să-l fac foarte bun. Mă uit acum pe Iași. Aș dori, dacă se poate, să nu ne uitați. Nu neapărat să mă treceți în moment când mă aduceți la altar aici, ci să mă treceți în rugăciunea pe care vă aveți acasă. Pentru că și eu, la rândul meu, vă voi pomeni în rugăciuni pe care le voi săvârși de acum. Mă adresez aici către Părinte, spațiul teologic n-am zis la spațiul administrativ-inițiativ. Părinte are activitate deja are câțiva ani în spate. Am mai stat de vorbă cu el și am mai spus și una sau altă. Dar am să spun acum în încheiere că parohia Covața este un pământ foarte bun. Și cum la pământ trebuie să lucrezi și zi și noapte, adică cu timp și fără timp. Cum spune undeva în Sfântul Apostol. Și dacă pământul acesta va fi lucrat, și Sfinția voastră de țăgăroare, cum și eu acum, nu doar de unde se gândesc la materiale sau la bani. Nu. Este roada sufletului, roade spirituale pe care atât copiii, cum au venit, sau alții, și acum veți vedea și pe alții cum vor veni. Și astea sunt roade pentru care mă bucur când am stat degeaba aici în parohie. Doar dumneavoastră, părinți dragi, să aveți răbdare cu oameni, să vă întrețiți greșit sau să vă îngrijiți ca pământul să fie permanent prășit, privit, udat, ca să nu căroare. Mărturisesc, Părinte Proroc, că de 22 de ani am găsit aici doar o familie, erau catolici și nu mai sunt, au mai fost o familie adventiști, ei mai sunt, dar suntem prieteni și ca să spun așa. Și în rest nu mai este nimeni nimic. Dacă de acum încolo mai mult cineva și nu mai știu. Deci este o parohie aproape 100%, 99% ortodoxi. Și nu mai catolici. Sunt oameni care, într-adevăr, iubesc biserica. Oameni pentru care biserica este un repet. S-au auzit locul, s-au auzit marca, s-au auzit stație. Că celor ce s-au auzit dumneavoastră prin parohie, mai ales că este așezat undeva sus și este ca un apropământ de satul acesta. Este un repet pentru că nu o să ne vedeți în zonă astfel de biserici. Nu o să ne vedeți nici casă parohială sau case prăzire, pentru care oamenii aceștia au pus cum au putut fiecare și bănuțul, și munca, și sufletul sau rugăciunea pentru ca să facă pe acestea. Iar dumneavoastră, fraților, vă rog, ca de acum încolo, așa cum spunea Ioan Botezătorul, sunt Ioan Botezătorul, iar după cum ne-am spus, eu de acum trebuie să scap, căci altul trebuie să ieși. Eu de acum trebuie să pleci, să mă lăsați să plec liniștit, dar să rămâneți cu Părintele, să-L urmați pe Părintele, să-L ascultați pe Părintele, pentru că, sigur, după cât am văzut, Părintele este un preot bun, cu suflet și cu trăire prăluțească adevărată. Eu vă urez tuturor, toți ce rămâneți, sănătate și bucurie. Să dea Dumnezeu să întâlnim cu toții la poarta la ei, așa cum spunea Părinte Ștofan. Iar dacă vreodată se va putea, am să fiu și în mijlocul dumneavoastră cu diferite puteri. Iar Părinte dragă, îți urez o preoție rodnică, cu mult folos și trebuie a fi vreodată timp să ajungi contact ca mine, să te bucuri de roade Sfinției tale. Amin. Aducându-i în același timp mulțumire
pentru toată lucrarea pe care a săvârșit-o în parohia aceasta. Nu știam că cei care au mai fost prin armată se pot și emoționa. De multe ori, părintele Chimenează la Arhivul la Părintele și cea părintele să spuneți clar, cum îl spune superiorul soldatului. Și dacă superiorul a dat ordine, nu știu că trebuie să execut. Adică se referea la această ierarhie din armată în care nu este important neapărat ce știe omul, ci misiunea în si. Haideți cu tare, faci cu tare, chiar cu prețul vieții. Părintele spunea acest lucru și am fost surprins să văd și emoționat acum în acest moment, dar nu pot să fii după 22 de ani de slujire într-o parohie, nu poți să nu fii emoționat. De aceea noi îi suntem recunoscători, îi mulțumim Părintelui. Ce vreau să spun că Părintele, el n-a fost pedepsit. Pleacă de aici disciplinar la dumneavoastră. El n-a fost pedepsit. Dacă vedeți plângând, pentru că a fost certat sau pedepsit, ci pentru că a avansat, ca să folosim aceeași termeni de care vă spuneam mai devreme, s-a mai apropiat și el cumva, era drumul acesta greu, eu sunt din țorul de pe aici, mai mergeam pe la părinți, pe la socri, și tot vedeam pe Părintele cu mașina, când venea de familie, cea mai activă, cea mai... Părintele tot timpul era umplut de vino și nu este ușor acest lucru, pentru că este și mult timp, multă energie, mult efort. Părintele Iulian, el nu este la începutul preoției, a mai slujit într-o parohie, într-o viață cu rău, are și Sfinția sa, 7 ani și jumătate de slujire, deci nu e chiar la începutul slujirii preoțești, vine cu anumite experiențe, cu lucrare cu tinerii pe care a săvârșit-o acolo, cu cei din parohie și auzind toate aceste recomandări frumoase la adresa Părintelui, am prins și eu curaj, gândindu-mă că dumneavoastră sunteți oameni pentru care rugăciunea are trecere înaintea lui Dumnezeu, că dacă Dumnezeu vă dă preoți așa buni, cum a fost Părintele Gheorghe și Lucăneru, cum Părintele Constantin, iată, cu ajutorul lui Dumnezeu, Părintele Ilian, și aveam acest gând că, iată, Dumnezeu vă dăruiește oameni buni ca să vă păstorească, preoți buni și dumneavoastră trebuie să aveți grijă. Și asta nu grijă întotdeauna de ei au avut grijă de dumneavoastră. Îi dau cuvântul Părintele Iulian să se prezinte și în același timp să ne spună câteva gânduri despre ceea ce va urma. Dacă ceea ce vă ținut totul, dacă ceea ce vă țin Constantin, dacă ceea ce vă țin invitați, stimatele și sănătăți, primari, iubiți credincioși. Vin astăzi cu emoții în fața dumneavoastră, atât pentru că urmează un nou capitol în viața mea, dar și pentru că am încheiat un capitol de 7 ani, parohia în care am slujit anterior, numind acel loc acasă. Sunt Părintele Iulian Călăcariu, vin din Rodoveatul Rău, spunea și Părintele Rodovă, parohia Tocoteni, și am o activitate de 7 ani în preoție, dar și 7 ani în învățământ. Sunt căsătorit cu doamna profesor Andreea Călăcariu, prezentă aici în biserică, și avem împreună 3 copilași. Rafael de 6 ani, Ecaterina și Jenny de 4 ani. Copiii sunt înscriși la școala din sat, iar soția, cu ajutor Dumnezeu și cu rândea Dumnezeu, că nu este întâmplător, va preda anul acesta și în satul Covasna și în toată comuna Făculerii.
mă simt privilegiat să preiau această parohie, unde Părintele Constantin și doamna Leoteasă Mihail, împreună cu copiii, au avut o activitate atât de frumoasă și intensă, activitate pentru care îi felicit cu această ocazie. Totodată, mă simt și responsabil să duc mai departe lucrarea duhovnicească, dar și administrativă începută de Părintele Constantin. Doresc să încep lucrarea în această parohie cu rugăciune, credință și dragoste. Și vin înaintea dumneavoastră cu inima deschisă, împreună cu familia mea. Vă rog să-mi acordați încredere și să mă sprijiniți pentru a avea împreună o activitate rodnică și frumoasă. Mulțumesc lui Dumnezeu, în primul rând, și n-am vrea să spun de o fan care m-a răzbunit împreună și m-a primit prima misiune și asta acum m-a ales să slujesc la acest altar. Mulțumesc deosebit soției, doamna Preoteasă, care m-a ajutat în misiune și în prima parohie a lui cu mine și acum prezent aici în această misiune. Mulțumesc pentru protocol, pentru slujba de astăzi și pentru sprijinul pe care îl putem. Mulțumesc Părintele Constantin și doamnei Leotețe pentru primirea călduroasă în parohie. Mulțumesc Părinților din Preună Slujitori, vă mulțumesc și dumneavoastră celor prezenți astăzi la această slujbă și așa să ne ajute Dumnezeu. Pentru cuvânt, pentru gânduri. Acum, dacă mai vrea domnul primar, cine? Domnul primar, protocol, dragi părinți, dragi consăteni, credincioși, mă încearcă și mine mulțime că cred că se poate în sală în acest moment să încearcă, de aceea am pregătit un cuvânt ca să fiu mai inclusiv. Ne aflăm astăzi într-un moment important pentru comunitatea noastră. Ne luăm rămas de la Părintele Constantin Timote, o colaborare de foarte mulți ani, și salutăm venirea Părintelui Iulian Corocarie. În 2016, de când sunt primarul acestei comune, am încercat și am reușit cu succes să sprijin toate inițiativele parohiilor din comună și în mod special pe cele ale parohiei din Covasna, deoarece personal să știu acest visat. Am avut o colaborare foarte bună cu Părintele Constantin Timote, atât în finanțarea multor proiecte pe plan local, cât și prin alocarea de fonduri din Consiliul Local de către Comunii. De către parohii. Copiii noștri au beneficiat de tabele frumoase, de tabele de vară, care Părintele care se face care sunteți și mai dragi. Sunt convins că vom continua părinții. Am ajutat oamenii din satul de Băiași care, din inițiativa bisericii, au construit anumite case, a contribuit și primăria, și inițiativa a fost a Părintelui Constantin Timote și alături de primăria a contribuit o parte din casă. Acum se dumneavoastră activitate un concurs de multă noapte parohie, nu pot decât să-i doresc multă sănătate și succes să facă acolo unde se va duce activități la fel de frumoase și benefice, pentru că, așa cum îmi place să cred că mi se potrivește și mie și dumneavoastră omul sfințește locul și luna de un gospodar să ne facă imediat. Părintele pentru care îi doresc multă sănătate, credință și putere de muncă, asigurându-l că primăria și Consiliul Local Bătrânești vor fi în continuare alături de parohia Covasna, implicit Dumnezeu, sprijinându-l în toate demersurile de sală. Să ne dea Dumnezeu credință, iubire, răbdare și să reușim împreună să ducem mai departe această misiune de a asigura binele cetățenilor noștri atât pe plan material și
mai ales pe plan spiritual. Felicitări încă o dată Părintelui Constantin Timofte pentru tot ceea ce a realizat și succesul în continuare acolo unde va fi. Și Părintelui Pătucaru îi doresc mult succes și o colaborare mai frumoasă, cu siguranță o vom avea. Mulțumesc, Doamne ajută! Părinte Paul, preacucernici părinți, stimați invitați, frați creștini, dar fiind importanța sărbătorii de astăzi, permiteți ca sub titlul de cuvânt aniversar să dau citire la câteva semnări care s-au desprins în toată această activitate a Părintelui Timofte Costin. Și încep place sărbătoarea de astăzi a trăit campul Sfântul Ioan Botezătorul, are dublă semnificația întâlnind caracterul Sfântului Hristos, căci în aniversarea 22 de ani de jumătate de când Părintele Constantin Timofte slujește cu mult har în parohia satului Cobasna din Buchetuiaș, sateul gospodar de uitați credinții. În acești ani, aflați în slujba credinții și activi față de Dumnezeu, și Părinte, ați dispus de răbdare, înțelepciune, de hotărâre și seretnici. Vorba a fost faptă prin realismul sfaturilor care ne-au atras partea Sfinției voastre în realizarea programului de promovare credințe și a frumusețenii Sfinte noastre Biserici prin acțiune primejuite de Sfintele Sărbători sau de momente importante din viața comunității. În toată această perioadă ne-ați învățat să perseverăm în credință, să fim mai unii cu alții, să punem accent pe valorile spirituale și sufletești, nu pe cele materiale, bai, mașină sau casă. Ne-ați urmat mereu să ne respectăm, să fim demni, nu familie și în comunitate, pentru cinste și unitate, pentru prosperitatea parohiei noastre. Ca duhovnic, ați fost desăvârșit, ascultându-le cuverte, ecazurile, sfătuindu-le să fim puternici, să le depășim, să fim solidari, în bine și la greu, fiind pentru noi toți un reper duhovnicesc, iar biserica ne-a fost casă primitoare. În acest context, duminicile și sărbătorile religioase au fost pentru noi speciale, prin rugăciunile care ne-au luminat mintea și ne-au definit viața. Pentru toate aceste noi credincioși v-am ascultat și urmat în deplinirea proiectelor pe care le-am gândit împreună și le-am realizat, chiar dacă în această perioadă am avut încercări de la Dumnezeu, un exemplu european în acest timp, începerea casei parohiale în toamna 2007, ceea ce a condus la reconstruirea din terenii. Dar pentru că fiecare dintre noi avem un cruce de dus și pentru că vine vremea când trebuie să fim mai mult ca oricând lângă familie, cu vârstă, promovare, ne despărțim. Muzical, ca cele să se apune și vă asigurăm, Părinte, odată că vorbim și cu prețul și păstrăm în suflet și în rugăciune și în continuare, indiferent unde veți fi, să descoperiți același act și înțelepciune pentru pace, credință și unică față de Dumnezeu. În final, în numele tuturor credincilor, vă asigură că împreună cu noul paroh vom continua să ne facem bune până în prezent, pentru ca biserica noastră să ocupe un loc de funcție, de fapt locul pe care îl merită și de-a lungul istoriei. Înainte de a încheia cuvântul meu, permiteți-mi preacucernic Părinte Paul, să vă mulțumim pentru slujba săvârșită astăzi, pentru predică și pentru cuvintele cuvântului de învățătură. Mulțumim și Domnului Primar pentru sprijinul nemijlocit acordat în toată
toată și în semn omagial vreau ca să ofer câte un buchet de flori părintelui Timofti și părintelui Cojocaiu. Dar pentru asta permite să invităm în fața doamnei preotese. Deci, invităm la mai spune, mai este o etapă. Nu încercați să depășiți, mai deciziți Dacă gândiți dumneavoastră, florile la final, cumva, ca că dacă ne flori, trebuie să plecăm acasă. Și mai avem decizia, da? Mulțumim frumos, mulțumim frumos, domnule, cuvinte frumoase. Acum pentru noi nu prea țin cont de noi, că suntem emoționați astăzi și iubețe, cu permisiunea dumneavoastră, voi da citire deciziei de iubire în parohie a Părintelui Iulian Cojocaru. Decizia numărul 394 de 2024 se numește Preacucernicul preot Cojocaru Iulian, din postul de preot paroh la parohia Schimbare la Față, Boscoteni, Protocopiatul Cârău, în postul de preot paroh la parohia Sfânta Treime, Povasta, Protocopiatul Iași 2. Începând cu data de 1 septembrie 2024, pe perioadă nedeterminată sau până la revocarea din funcție de către filial. Părintele își exercită atribuțiile de paroh la parohia Sfânta Treime, Povasta, Protocopiatul Iași 2, în conformitate cu prevederile statutului pentru organizarea și funcționarea Bisericii Ortodoxe Române și ale regulamentelor sale de aplicare. Părintele Cojocaru Iulian se subordonează ierarhului și protopopului. Activitatea sa se desfășoară conform atribuțiilor anexate prezentei decizii. Aceste atribuții sunt cele prevăzute la articolele 50, 51 și 52 din Statutul pentru organizarea și funcționarea Bisericii Ortodoxe Române. Misiunea preotului paroh se desfășoară în cadrul Bisericii Parohiale și în limitele teritoriale ale parohiei. Părintele Cojocaru Iulian are dreptul la concediu de odihnă anual, durata acestuia fiind calculată în raport cu vechimea muncă de către personalul Cancelariei Protocopiatului Iași 2. Concediul de până la 8 zile se acordă de către protocol, iar concediul de peste 8 zile, precum și plecările în străinătate, se aprobă de către chiriar. În exercitarea atribuțiilor sale, Părintele Cojocaru Iulian va colabora cu reprezentanții protocopiatului și centrul eparhial. Este dator să cunoască și să respecte cu strictețe prevederile statutare și regulamentare bisericești și să se subordoneze controlului ierarhic. În desfășurarea atribuțiilor pastoral-misionare, Părintele paroh Cojocaru Iulian va apăra interesele legitime ale Bisericii Ortodoxe Române și ale enoriașilor pe care îi păstorește. Raportul dintre personalul clerical și centrul eparhial Iași este unul de slujire și de misiune liberă asumată, conform mărturisirii solemne, publice, rostite și semnate de către fiecare candidat înaintea înfiroduniei pentru preot. În virtutea autonomiei cultelor prevăzută de lege și a competențelor specifice lor, instanțele de judecată bisericească soluționează probleme de disciplină internă, iar hotărârile instanțelor bisericești la toate nivelurile nu sunt atacabile în fața instanțelor civile. Părintele Cojocaru Iulian poate fi revocat într-o ședință de lucru a permanenței Consiliului Eparhial pentru activitate necorespunzătoare sau alte disciplinare. În cazul demisiei, perioada de preaviz este de 30 de zile. Data în reședința metropolitană din Iași, astăzi 21 august 2024, semnează Teofatul Procuritul Moldovei și Bucovinei. Anexa la decizie privind atribuțiile preotului paroh. În cadrul unei slujiri preoțești, învățătoare, spirituale și pastoral misionară, paroh exercită următoarele atribuții. Săvârșește Sfânta Liturghie și laudele bisericești în duminici, sărbători și în zile ale săptămânii, cu rostirea cuvântului de învățătură, săvârșește Sfintele Taine și Eurogii, catechizează copii, tineri și adulți, conform îndrumărilor centrului eparhial și asigură accesul zilnic în locașul de cult, conform programului afișat la intrarea în biserică. Aduce la îndeplinire toate dispozițiile statutului pentru organizarea și funcționarea Bisericii Ortodoxe
comisiilor eparhiale și dispozițiile autorității comunale bisericești, protocol, episcop, arhiepiscop, referitoare la viața parohială. Întocmește și aduce la îndeplinire prevederile programului anual al activităților pastorale, misionare, educaționale, social-filantropice și administrativ-gospodărești ale parohiei, încunoștințe centrul eparhial pe credincioși de rezultatele acțiunilor întreprinse în acest sens. Cu aprobarea prealabilă scrisă a chiriacului, reprezintă parohia în justiție și în fața autorităților locale și față de terți, personal sau prin delegat. În aceeași măsură, virtutea jurământului de ascultare, subordonare față de chiriac, depus la judecătorie, poate să compară în fața instanțelor judecătorești numai cu aprobarea prealabilă scrisă a chiriacului, inclusiv în cauze de interes personal. Convoacă și prezidează adunarea parohială, Consiliul Parohial, Comitetul Parohial. Aduce la îndeplinire hotărârile adunării parohiale și ale Consiliului Parohial. Ține registru cu evidența tuturor credincioșilor din parohie. Ține la zi evidența botezaților, cununaților și decedaților din parohie în registre speciale medicale și emite certificate de botez și de cununie. Administrează patrimoniul parohiei în conformitate cu hotărârile adunării parohiale și ale Consiliului Parohial și controlează modul de administrare a bunurilor instituțiilor culturale, social-filantropice și fundaționale bisericești de parohie. Răspunde de administrarea, îngrijirea și eventuală extinderea cimitirului parohial. Întocmește și ține la zi inventarul bunurilor parohiei de orice natură, biblioteca, precum și arhiva parohiei. Deține sigiliul și ștampila parohiei pe durata oficiului de paroh. Are drept de primă semnătură bancă, urmată de semnătura preotului construitor, nu este cazul, sau diaconului, ori a epitrocului, că parohia are un singur preot. Nu poate avea apariții în spațiu public, în mass media, decât prin binecuvântarea chiriacului. Este dator să locuiască în parohie. Păstrează actele parohiei și confidențialitatea lor. Semnează Teofan, Mitropolitul Moldovei și Bucovinei. Așadar, acest text pe care l-ați auzit dumneavoastră, care cuprinde câteva repere administrative, misionale, culturale, pastorale, pe care Părintele le va duce la îndeplinire în parohia dumneavoastră, consfințește cumva aducerea la cunoștința dumneavoastră acestui fapt că Părintele Iulian, începând de astăzi, sau mai bine spus, de la data de 1 septembrie, dar de astăzi, odată cu sfârșirea Sfintei Liturghii, el este noul paroh al parohiei dumneavoastră. Așa cum spunea Părintele, nu a venit singur aici, a venit împreună cu familia, cu doamna preoteasă, cu cei 3 copii, vor locui în casa parohială a parohiei dumneavoastră, a parohiei Covasna. Când veți avea nevoie, mergeți la Părintele, îl strigați la poartă, îl sunați la telefon. Dacă nu este Părintele acasă, o găsiți pe doamna preoteasă, puteți ține legătura cu ușurință, cu familia preotului și Părintele va locui în mijlocul, va locui, așa cum spuneam, în mijlocul dumneavoastră. Ce pot să spun acum decât să invităm și doamnele preotese, să-i mulțumim doamnei Mihaela, că până acum i-am mulțumit Părintelui Constantin. Dar el n-a fost singur aici și toată activitatea sa nu era posibilă fără sprijinul doamnei preotese, a doamnei Mihaela, a copiilor, și îi mulțumim și dumneaei pentru toată jertfa pe care a făcut-o, pentru că dacă Părintele putea să vină de la casele dumneavoastră, să vă viziteze, să împărtășească bolnavii, să vă cerceteze pe dumneavoastră, putea să facă acest lucru știind că acasă este bună rânduială. Și buna rânduială de acasă, de cine era ținută? De doamna preoteasă, de doamna Mihaela. Adică copiii aveau mâncarea pe masă, hainele călcate, toate primenite, pregătite, astfel încât, inclusiv pentru Părintele, când vine și pleacă la fel, să toate să fie puse în bună rânduială și, în felul acesta, Părintele se putea prezenta cu demnitate în fața dumneavoastră. Când cum se întâmplă și acum și cum s-a întâmplat întotdeauna. De aceea
Doamne, pentru toată purtarea de grijă și lucrarea pe care a săvârșit-o împreună cu Părintele. De unde ori, Doamne, din parohie, nu mai mergeau la Părintele, mai aveau de un gând sau ceva, mai cereau și sfatul Doamnei Preotrăsă. Și în felul acesta, Doamna le-a ajutat pe Părintele, mai ales cu comitetul parohial, unde erau cele care trebuiau să fie împlinite, de la casa socială, câte o agapă, câte un eveniment, cu acele tabele, implicându-se și copiii, cum bine știm, Părintele și așa mai departe. Le mulțumim, nu doar Părintele, ci mulțumim întregii familii pentru osteneală și încredințăm de ceea ce ei știu deja, de binecuvântarea la Preasfințitului Părinte Mitropolii, pentru lucrarea pe care au săvârșit-o și pe cea pe care o vor săvârși. De asemenea, urăm venit Părintele Iulian, cu doamnă Preoteasă, aici, să o invităm și pe dumneavoastră în față, să o cunoașteți, să știți cine este doamnă Preoteasă, când o vedeți, vedeți pe stradă, în biserică, dumneavoastră este doamna Părintelui, dumneavoastră vă va întâmpina de multe ori, la casa parohială, de la casa socială, cu diverse activități alături de Părintele și avem încrederea că ceea ce au împlinit frumos, bun acolo la Postoteni, vor împlini și de acum încolo aici, în parohia Povasă. Bunul Dumnezeu să binecuvinteze viața dumneavoastră, a parohienilor parohiei acesteia, să fiți alături de Părintele, de familia lui Părintele va fi alături de dumneavoastră și lucrarea lui Dumnezeu să se vadă frumos în viața tuturor și a fiecăruia în parte. Așa cum este frumos și cum este creștinește, cum se cuvine, aș zice să încheiem cuvântarea noastră de astăzi cu o scurtă rugăciune. Bunul Dumnezeu să dea Părintelui Constantin cu întreaga familie și Părintelui Iulian cu întreaga sa familie, să dea lor sănătate, pentru toate bună sporire, zile îndelungate și să binecuvinteze într-o mulți și binecuvântați ani. Mulți ani trăiască! Mulți ani
și anume că Părintele, dacă vă aduceți aminte, a promis acolo un cuvânt că va continua ceea ce am făcut eu, și anume că în fiecare sâmbătă va săvârși Sfânta Liturghie. Cei care doresc să se spovedească, să vină în dimineața liturghie și în timpul liturghiei va spovedi Părintele și va și împărtăși. Da? Așa. Și apoi după aceea seara vecere. Și mai vorbiți cu Părintele voastră de treacă el, cu spovedanie și slavă. Colaborator.
vedeți sau da. Vinilor. Vine pașcate. La vară, mești, la mești. Eu care sunt un pașcate? Am învățat de pașcate. Dar dacă îți pești, mai primarul pașcate, că e mai aproape de pești. Spune-i mă ce să pașcate. Uite, am învățat în pașcate și iau și în vară. O să mai țin sigur. Așa că zic eu la păpărat. Dacă ai ani, bune, și păpărite.